Cum puteți să identificați mai ușor știrile false? Este recomandat să puneți sub semnul întrebării conținutul știrilor și să verificați informația din alte surse oficiale, minim 3, conform principiului jurnalistic. De obicei, știrile false se caracterizează prin titlu alarmant, senzațional și nejustificat față de conținutul articolului. Autorul este anonim sau nu este menționat. Sunt publicate pe un website al cărui deținător este necunoscut sau greu de identificat. Nu fac referire la sursele de informare sau acestea sunt foarte greu de identificat. Nu oferă informații concrete sau care să pună subiectul în context. Nu răspund la întrebările cheie utilizate în jurnalism. Cine, ce, când, unde, cum și de ce. Autorul speculează sau își dă cu părerea asupra unui subiect. Textele includ citate care par incomplete sau scoase din context. Nu se respectă dreptul la replică al persoanelor sau instituțiilor menționate. Pentru evitarea dezinformării și manipulării, vă recomandăm să vă informați numai din surse oficiale. Conținut video realizat în cadrul proiectului ACCED, accesibilizarea ofertei de educație și formare pentru comunități școlare defavorizate din județul Tulcea prin utilizarea resurselor educaționale deschise.